spaniază la Casa Fotbalului din București. A avut loc tragerea la sorți a sferturilor de finală din Cupa României. Se vor disputa 4 partide într-o singură manșă, iar meciurile programate se anunță a fi extrem de interesante. Astfel, Steaua va întâlni Oțelul Galați, Dinamo va juca împotriva Pandurilor Târgu Jiu, Petrolul Ploiești va întâlni FC Vaslui, iar Viitorul Constanța va juca cu Astra Giurgiu. Dintre cele 8 echipe din sferturile cupei, Astra Giurgiu pare a avea cea mai ușoară misiune în partida din deplasare cu Viitorul. FC Viitorul și Astra Giurgiu s-au mai întâlnit în etapa inaugurală a sezonului Ligii 1, Astra impunându-se atunci cu 4-0. Partidele din sferturile cupei se vor desfășura într-o singură manșă pe terenul echipei Extrase Prima în 3, 4 și 5 decembrie.